Și alea îți place? Dar de ce vrei să le faci tu? A? Îți place ție de ele? Băi, dar ce le faci? Ce le faci, ia? Ce le faci? Cum? Cum, ia? A? Așa? Băi, Costele, vezi dacă nu veneam noi la biserică mai devreme? Știi când ești aici? De ce, mă? Alea era bune, alea 3, 4. 5. 5 erau? 5? Ai pierdut? O puneai de seară, a? Mai rău ca nebunia lui Salam. Le-ai fute? Le-ai fute, a? Bă, toate 5? Ia taci, mă, mai încet, mai încet. Ți-ai pierdut el. Mă, mai încet, vorbiți mai încet. 5? Nu, că alea sunt mari. Nu, alea. Alea nu. Câți ani ai? Câți ani ai? Toți, nu ai 5? Stai, bă, acolo, îmi veni spre mine. Mă spune. Dar tu ai fugit după ele? Și nu le-ai prins? Le-ai prins? Dar le-ai prins? Bă, dar nu mă atâta știe să fac. Dar le-ai prins? Le-ai prins? Le-ai prins? Le-ai dat la spate? Nu, îl ia la pușcărie. Bă, dar le-ai prins? Le-ai prins? Atâta? Dar le-ai prins, bă, le-ai prins? Nu știu, danțul o frumoasă are? Dar îți plăcea alea? Erau bune? Să pe mine. Îți plăcea, mă, alea? Îți plăcea? Ia uite. Erau bune? Erau bune, a? Bă, dar toată noaptea? Avea balcoane. Așa le făceai toată noaptea, așa? Hai, mă, gata că m-am plictisit de ăsta. Hai, te mai și tu acolo sau...